Astea sunt foarte maxime. Aici stau români, moarte țiganilor, natural, born killers. O svastică. Au făcut ăștia, gen, când erau panchiște aici la mine. Și acolo a scris, știi că ți-am povestit că a scris unul trăiască regele și patria în parcare pe jos? Uite acolo scrie. Deci nu e Dinamo, puncte și Băsescu plus Gigi. Scris mai jos, așa. Ce fac într-un final e, de fapt, suma tuturor lucrurilor pe care le ascult. Ascult electronică, ascult metal, ascult tot ce-mi pică pe mână, nu le separ. Nu vreau să bag drama aia cu, nu împart în genuri și așa, că e ok să existe și un fel de categorisire de genul ăsta, dar nu țin cont de asta. De obicei fac schimb de muzică cu diversi oameni, mă uit ce release-uri apar, ascult de la o vreme de când am început să, nu știu, cam de când m-am apucat să fac chestia asta serios, nu știu, 2 ani, au făcut vreo 2 ani. Vreo 2 ani. Am tot stat și am luat chestii, dar nu am când să le ascult așa, e foarte mult. E muzică peste tot, sunt 100 de label-uri, 100 de genuri și 100.000 de artiști. Și nu e destul timp, dar ar plăcea să am mai mult timp să ascult. Te gândești vreodată la ce se poartă, ce se ascultă acum? Vrei să faci și tu o duci într-o direcție? Da, nu neapărat cât țin cont de ce se poartă și ce se ascultă, adică nu sunt retardat, pot să-mi dau seama. Încerc să mă feresc de chestiile urâte și să rămân cumva adevărat, așa, cu ce-mi place. Adică nu încerc să sell out sau ceva. Probabil la un moment dat, dacă o să se întâmple ceva de genul ăsta, o să ne uităm la interviul ăsta și... Să râde. Da, o să râde. O să fie foarte amuzant. Dar nu am nimic în plan. În același timp nu pot să-ți dau un răspuns exact pentru că nu s-a finalizat, nu am ajuns exact unde aș vrea să ajung și nici măcar nu știu unde e limita, unde se termină. Și sunt o grămadă de lucruri pe care nu le știu și nu le-am întâlnit încă. Mai trebuie să mai fac. Și oricum chestia asta se construiește, nu poți să... Cel puțin pentru mine așa a fost, poate. Sunt artiști care scot din prima un release și sunt artiști care fac asta și sunt luați în vizor și promovați peste tot și iese ok. Eu am făcut încă release-ul care să provoace asta sau nu a fost promovat corect sau nu știu, o forță din asta. Ai început să faci pe afară concerte, cum ai plecat de aici din Dristor și te-ai trezit pe undeva prin Lituania, prin Belgia, cu muzica ta? În Lituania n-am fost, că am avut un accident. Nu am așteptat niciodată și s-a întâmplat destul de repede. Așa. Au făcut, tot ziceam de Error Broadcast, că m-ai întrebat de ei, au făcut o treabă super ok la capitolul, nu știu, promovare. A fost super benefic. Urcă, nu se fac bani din vânzări, se fac din gig-uri. Bani, ce înseamnă bani? Adică nu bani... Sunt, nu știu, îmi permit oarecum să nu... Deși, nu știu, ar plăcea un job, dar e mai dificil să găsești un job. Și nici nu știu dacă aș putea să mă țin foarte mult de el, că e numai chestia asta în cap, vreau să fac numai sunet. Și, nu știu, să fac melodii, nu știu, nu. Și momentan este suficient cât să fiu decent, cred. EP, undeva din februarie-martie, la Error Broadcast, cu 2 remixuri ok, poate și un clip, adică nu poate, e vorba și despre un clip, dar nu nimic foarte fancy, e un băiat care a făcut niște chestii foarte mișto și mai e contorsionist care o să mai fie ceva la Asylum, sper. Așa și nu știu, cu contorsionismul sunt, la fel nu sunt, am planuri, am concepte, am idei, dar se mișcă foarte greu pentru că e așa, vreau să fie exact chestia pe care o am în cap și exact în momentul în care trebuie, nu știu, e mai lent, e un proces e o chestie care crește odată cu mine și e un fel de jurnal, nu știu.
în principiu free, rămâne free. Cu Fjord o să facem ce am făcut și data trecută, adică ceva foarte... Și pentru noi e destul de greu așa să înțelegem ce facem, pentru că nu e o chestie foarte guturală așa. Se întâmplă, nu e o rețetă, nu există ceva. Vrem să facem ce se întâmplă în momentul respectiv. O să fie release, sigur, și am trimis la câteva label-uri recent, să vedem. Deocamdată n-am găsit un loc în care ne potrivim cu totul. Am făcut release la Farver, label din Danemarca, e foarte ok. Numai că nu a rămas un link pe un site, cam asta s-a întâmplat. Ce părere au prietenii tăi de la blog? De ce faci tu? Chiar nu, între prietenii mei de la blog nu sunt băiatul special, așa. Ăștia de la blog au ascultat materialele, sunt unii cărora le-au plăcut, dar nu e așa, nu e ceva. Și îmi place mult chestia asta, că e așa, a rămas, cumva s-a conservat prietenia asta pe care o avem de când suntem mici și e o chestie pe care probabil o să o fac până când o să mă mut de aici, o să mă învăcui tot timpul. Nu e un tratament preferențiat deloc, asta vreau să zic, de fapt, că nu e niciun film de genul ăsta, e așa. E o chestie. Da, dacă plec de afară și zic, bă, nu mai stau, mă duc acasă că trebuie să lucrez, să nu comentează nimeni, că nici nu sunt luat la mișto, e pur și simplu o chestie pe care o fac și e marfă chestia asta, e ok. Mă simt bine să mă văcui.
peste tot unde am fost, fiecare avea câte ceva, era fan. Și aveau CD-uri, multe CD-uri și multe viniluri. Se cumpără muzica, cred un pic mai mult decât aici. Cam aveau scule afară, Dar a fost destul de interesant că m-am jucat cu niște chestii pe care aici nu am avut ocazia să le butonez sau... Dar nici n-am fost pasionat de scule, că am știut întotdeauna că o să-mi fie dificil să le iau și m-am obișnuit cu software și acum cred că pot să fac multe chestii cu software. Mi-ar plăcea diverse chestii. Depinde, în Europa de Est aici e destul de similar. În Cehia, de exemplu, publicul care a venit era foarte interesat de live act-uri, nu au fost foarte interesați de DJ-ing. De exemplu, asta ar fi diferența, dar în rest sunt cam ca și noi, așa, undeva. Bine, au mult mai multe evenimente în Praga, cei și de mult mai multe feluri. E destul de variat, ce pot să zic. Public, care e diferența de public dintre cei aici și cei acolo? Sunt mai interesați, mai receptivi? Într-un fel sunt un pic mai interesați, ca și exemplu, ar fi... Vin mai devreme, de exemplu, la petreceri. Vin mai devreme și, nu știu, și pleacă mai devreme, dar cumva nu încearcă să ajungă. La noi e chestia asta cu after party, lumea e obsedată de after party și ratează întotdeauna, îi interesează programul pe ore. Ce am văzut acolo este că oamenii care sunt interesați sunt și la noi, doar că sunt mult mai puțini, asta e, sunt mai mulți acolo. Sunt oameni și la noi care vin de la început până la sfârșit și stau undeva într-un colț și ascultă și e ok și probabil sunt mulțumiți de ce se întâmplă. Sau nu, în fine. Dar acolo am văzut pur și simplu mai multe persoane care au venit la început și au plecat. În Ungaria, de exemplu, au plecat foarte devreme, s-a terminat foarte repede, la 3 dimineața s-a terminat tot evenimentul. Și au fost acolo de la 11. Astea sunt diferențe vizibile, așa, subtilități, nu știu ce să zic. Copii care păreau interesați de muzică, nu pot să știu ce era în capul lor, dar erau la vârste mai mici, așa, decât ce vezi pe la noi. Erau mai tineri. Și nu știu, poate era și chestia asta cu spartul, că mergeau să se spargă, aveau tot felul de pungulițe și chestii, dar nu se dădea un spectacol, cumva era o chestie așa, mă rog, nu știu, ritualică sau ceva de genul ăsta. Ascultau muzică. Aici lumea se plimbă dintr-un club într-altul, se întâmplă, e o chestie, da? Suntem un pic, nu știu, nu sunt eu în măsură să zic că suntem în urmă. Și în Belgia, ultima oară când am fost, a fost o petrecere de dubstep unde au fost, media de vârstă era 17 ani. Am băgat la scena de experimental, care era undeva la etaj și doar pentru că se numea scena de experimental a fost stigmatizată. Au fost 4 oameni sau ceva de genul. Cine e Superbus? Nu, și-a făcut tatuaj pe mână, are tatuaj cu Superbus. Dar nu scrie Superbus într-un cuvânt, e așa super, un spațiu mic și după aia bus. Și nu știu, s-a părut așa. Mergea. Și așa, Dristor Superbus. Nu știu, merge împreună. Când te-ai apucat? Când a apărut Fruity Loops 3. Da, și nu știu, l-am băgat, m-am jucat un pic în el. Era marfă așa, dar la început încercam doar să reproduc așa ce am auzit. Mi se punea pata pe o chestie și făceam așa o bucățică de 30 de secunde și după aia, nu știu, așa ce... Merge acolo la muzică? Merge bine. Da? Să meargă și mai bine. Să dea, bă. De la anul. Ești un pic underground sau ești pe urmă? Nu, sunt underground. Sunt underground. Ești underground? Da. Da, știi că îți pierzi toată aura aia așa de Păi nu. inovație, de tot. Pierzi tot când ești pe comercial s-a terminat. Da, nu? Mă registrez acum? Dacă nu vezi pe YouTube. Vrei să nu? Dacă nu vezi să vă calc cu mașina, spune. All right.